Cum ne dăm seama că informația la care ne uităm este adevărată sau e falsă? Pentru început, trebuie să știm că fake news nu este egal cu știri false. De cele mai multe ori nu se referă la știri făcute de jurnaliști, ci la informații false, zvonuri, teorii ale conspirației, meme-uri înșelătoare, fotografii contrafăcute sau manipulate sau videouri deepfake pe care le întâlnim online și nu numai. Hai să ne punem șapca de detectiv și să începem. Căutăm autorul mesajului. Acesta poate fi un om politic, o organizație, boți sau troli. Ne mai uităm la numele website-ului unde apare mesajul, la secțiunea despre noi și la contact, să vedem dacă sursa mesajului poate fi localizată. Și să nu uităm de URL, acestea pot oferi indicii importante. Ne uităm apoi la ce scop poate avea autorul mesajului. Își dorește mai multă influență politică sau ideologică, câștiguri financiare sau vrea doar audiență prin controverse și discuții în jurul unui subiect. Apoi vedem cui se adresează mesajul. Care este categoria de public cea mai vulnerabilă la mesaj? Dezinformările subliniază diferențele și împart lumea în buni și răi. Susținători ai unui partid versus ai altui partid, o naționalitate versus alta și așa mai departe. Apoi ne uităm la forma în care este transmis mesajul. Poate fi un text clickbait, o fotografie manipulată sau un video deepfake, ori un discurs de propagandă. Cum arată designul web? Este unul profesionist sau, din contră, prea colorat, prea încărcat? În final, ne uităm cu atenție la conținutul mesajului. Cine sunt experții citați în mesaj? Sunt ei pe bune experți? Unde duc linkurile din interiorul articolului? Către alte surse credibile sau nu? Informația a mai fost verificată de cineva? De fact-checkerii profesioniști? Cine a comentat la mesaj? Sunt comentarii care contrazic mesajul cu dovezi? Atenție la emoții! Suntem mai vulnerabili la mesajele care ne antrenează emoțiile și prejudecățile. Este mult mai sănătos să ne formăm o opinie înainte de a da share sau a comenta.